Bine ați venit la cea de-a doua ediție a turului atelierelor, a grupului Atelier for Team, atelier pentru echipă. Pentru cei care n-au asistat la prima ediție, am să vă spun câteva cuvinte legate de demersul nostru. Practic, noi ne-am întrunit, ne-am adunat în această echipă, suntem 6 artiști, 4 pictori, 2 sculptori. Gândurile și aspirațiile noastre sunt oarecum comune, sunt cam pe același sentiment, lucru care ne-a determinat să formăm această echipă ca să ne putem exprima mai liber, mai ușor în cadrul unor manifestări artistice pe care le urmărim. În cadrul acestei echipe noi ne-am propus mai multe proiecte. Primul dintre ele este acest tur al atelierelor, prin care ne facem, la prima ediție ne-am făcut lansarea, pe urmă prin aceste vizite la atelier ne facem oarecum mai cunoscuți publicului și ne exprimăm gândurile noastre și proiectele pe care ni le-am propus în continuare. Expozițiile la care dorim să participăm, chiar în momentul de față este în curs o expoziție la Sighișoara, în turnul fierarilor din cetate. O expoziție frumoasă pe care, dacă puteți să o mai prindeți o săptămână, se poate viziona. Noi, prin activitatea pe care o desfășurăm și care va fi diversă, nu întotdeauna vom apărea în această formulă. De la caz la caz, proiectele vor fi diferite și ne vom adapta din mers. Dar ideea este de a construi o imagine a grupului, o imagine pe care dorim să o promovăm mai ales prin intermediul internetului. Noi lucrăm destul de mult pe spațiu virtual, ca să putem să ne lansăm în marea lume a artelor, ca să ajungem la galeriile importante din Europa în special, unde posibilitățile de afirmare sunt mult mai mari și, să zicem, competiția te motivează mult mai bine decât, din păcate, modul lent și destul de sărac în care se desfășoară lucrurile la noi. Evenimentul de astăzi, așa cum v-am spus, este această vizită la atelierul meu personal. Sunt susținut de către colegii mei de echipă prin lucrările pe care le-am expus. Este prezentarea noastră în această zi, dar acest eveniment este însoțit și de un concept care pune ca și obiect în expoziție însăși casa, deoarece este o casă deosebită, realizată într-o altă manieră. În primul rând, am proiectat această casă și am gândit-o în conceptul arhitecturii organice. Plecând de la definiția arhitecturii organice, în baza cărei definiții am conceput această casă, care este în directă relaționare cu natura, natura însemnând și natura așa cum o cunoaștem fizic, mediul înconjurător, dar este și natura umană care este în conectare directă cu acest mediu înconjurător. În acest mediu trăiesc și se află și acest atelier, care face parte integrată din această casă. El este conceput sau trăiește prin aceleași elemente specifice al arhitecturii organice, deci spații deschise, largi, se desființează cutia, senzația, iluzia că am trăi în interior sau exterior este permanentă și continuă și în acest mediu îmi desfășor eu această activitate. Dacă încercăm să ne ridicăm ca să privim de la înălțime locul în care ne aflăm, o să ne dăm seama că
acest spațiu este și geografic într-o legătură, dar și spiritual, cu celelalte ateliere. Practic se creează o axă. Aici ne aflăm noi astăzi, peste deal, în spatele nostru, este Livezeni, este atelierul Ralucăi și al lui Radu, iar dincolo de vale, exact pe aceeași linie, pe deal, este atelierul lui Gigi Popa. În Remetea, ca să echilibreze această linie, pentru că o linie are nevoie de un contrapunct, ar fi două. Alberto ne propune la viitoarea vizită a atelierelor un concept al său, ne duce în pădure, într-un loc neutru, dar în plină natură. Dacă aici suntem în preajma naturii, el ne duce direct în natură. Iar Călin Pop o să ne introducă în mijlocul orașului, deci ne izolăm în interior, în universul lui interior, în locuința atelier în care coexistă și coabitează cu atelierul.